Salutare! Începem astăzi cu un colet de la un urmăritor, o reparație diferită. Nu am lucrat niciodată pe așa ceva. Uite, vedem. Avem aici. În afară de mult zgomot. Cum se și vede pe filmare, este o tastatură destul de scumpă, la care am înțeles că nu mai merge tasta spațiu. Am înțeles de la cel care l-a trimis că am încercat să schimbe switch-ul și tot nu a mers. Așa că, cel mai probabil, vedea ce grea este față de a mea. Asta pură super grea. Opa, așa. Este o tastatură HyperX Alloy Rise 75. Spatele parcă e de plastic, dar ceva metalic are, cred că partea asta este metalică. Bun, și am înțeles că nu-i merge tasta spațiu. Foarte interesantă este. Da, a mea este mai low profile. Tot mecanică. Nu este așa de grea ca și asta. Opa. Am mișcat de ea și a ieșit. Cred că așa este făcută. Văd că are niște magneți aici pe margine. Cred că o să scot noise suppression ăsta. Ceva nu-mi place cum sună. Hai să vedem ce se întâmplă fără el. Bun, deci asta e asta afară. Putem pune deoparte. Vedem și niște imbusuri aici. Da, par a fi imbusuri, nu... Foarte interesant. Hai să vedem ce se întâmplă dacă o conectăm la USB. O să iau cablul din a mea. Oare merge așa? Taram. Bun. Am deschis un notepad. Așa, hai să vă pun să vedeți și voi. Bun, deci tastele par să funcționeze, doar spațiul nu. Acum că e luminată, pot să văd mai bine aici. Ok. O să mut înapoi tastatura. Să punem așa, să conectăm înapoi pe a mea. Bun, deci evident problema încă este prezentă. Bun, mă interesează un pic să vedem cum se desface și revin. Am găsit în coletă și cheia pentru desfăcut tastele. Cred că space-ul putem scoate cu mâna. Sincer să fiu, da. Așa. Și aici avem switch-ul. Din păcate sunt șuruburi peste tot, cred că sunt și între chei. Să încercăm să scoatem switch-ul acesta. Bun. Am scos switch-ul. Primul lucru, hai să testăm switch-ul.
Hai să punem în continuitate multimetru. De fapt, să-l pornesc să-l vedeți și voi. Ok. Da? Și în continuitate măsurăm cei doi pini de pe switch. Da? Și vedem când apăs. Hai să punem așa să vedeți și multimetru. Nu știu dacă se aude, că e noise reduction încă activ, vedeți? Când apăs, circuitul se închide. Bun. Înseamnă că problema noastră este pe placă. Și ca să ajungem la ea, va trebui să desfacem toată partea asta de top. Dar complicăciunea maximă este că trebuie să scoatem, din păcate, toate tastele. Ceea ce va fi cam trist. Da? Că sunt multe. Cred că voi pune pe rapid, n-are rost să stăm așa mult, să pierdem vremea, va dura ceva. Așa că revin. Bun, aici văd o chestie. Hai să vedem ce se întâmplă dacă desfacem numai șuruburile astea. Oricum și aia va trebui să iasă. Și atunci tastele trebuie scoase și cred că și switch-urile, din păcate. Dumnezeu, asta este o treabă destul de nașpa. Nu cred că va merge cu Torx. Ce avem aici în Torx de 6, nu. 5. Uite că pot să le desfac cu Torx de 5, deși eu, sincer, cred că sunt, adică par a fi mai degrabă imbusuri, nu Torxuri. Dar dacă merge fără probleme, le scoatem așa. Avem încă, mai avem multă. 1, 2, 3, 4. Bun, am scos, cred că toate, nu? Mai este unul aici. Bun, hai să le punem deoparte. Cele 500 de șuruburi. Așa, le punem acolo. Se întâmplă ceva acum. Să luăm și capacelul ăla metalic. Magnetic. Bun. Stați că iasă. Mai puțin lobul ăsta. Bun, iasă și asta așa. Perfect. Punem și asta deoparte. Și să vedem unde am ajuns. Iasă și plac așa. Incredibil. Bun, și aici avem un flex care îl putem scoate. Și încă unul în partea asta la altă. Bun, și putem scăpa și de partea asta de jos. Așa.
No, super tare și avem trasele pe partea asta. Și nu, bine că m-am chinuit să scot tastele, vreau să le scot toate, dar nu văd așa cu ochiul liber, trebuie să mergem sub microscop. Așa că facem un pic de ordine și revenim de la microscop să vedem ce se întâmplă. Bueno. Așa, hai să vedem ce avem aici. Da, asta este conexiunea de la spațiu, de la tasta Space. Văd că fiecare tastă are o diodă. Da? Și hai să încercăm să înțelegem ce se întâmplă aici. Bun, hai să punem un pic aparatul în diode mode și în primul rând să verificăm dioda respectivă. Da, o vedeți aici, D165. Și într-o direcție nu avem nimic și în cealaltă nu avem nimic. Bun, deci dioda asta pare a fi moartă. Hai să măsurăm una alta. Bun, vedeți că așa avem 0,6. Partea opusă nu avem nimic. Bun, hai să mai încercăm o dată aici, în caz că n-am făcut contact bine. Nimic. În partea asta altă nimic. Bun, deci dioda este evident cu probleme, așa că o vom scoate. Să-mi pregătesc eu un vârf. Așa. Și nu voi folosi aer cald, fiindcă nu vreau să stric ceva gen se vede că e crăpată. Nu vreau să stric ceva de aici. Am făcut un pic de mizerie, dar voi curăța. Așa, asta să-mi iau un pic de tresă. Poate e simplă treaba și doar dioda asta defectă. Nu mai țin minte în ce parte era orientarea, dar ne putem uita înapoi pe video. Perfect. Da? Putem să curățăm un pic. Bun, și hai să adăugăm un pic de cositor proaspăt, să vedem dacă reușim cu asta. Dacă nu îmi place cum iasă, mai curățim o dată și punem pasta. Hai să vedem. Încălzim pedul. Perfect. Bun. De fapt, cred că nici nu trebuia să fac așa. Bun, pun un pic pe pauză să caut o diodă care să o putem folosi. Așa, vom folosi o diodă de backlight. Cred că astea sunt diode. Hai să măsurăm un pic. Să vedem ce se întâmplă. Bun, așa nu avem nimic. Și invers. Avem 150, cam puțin. Asta. Să vedem ce este cu ea.
odată. Îmi dau seama de mărime. Stai să ne mai uităm un pic. Să vedem aici. Bun, o diodă mică. Vreau să văd una lângă alta, da, totuși ele apar așa. Sper că sunt diode. Dacă nu sunt, nu e problemă, nu se întâmplă nimic grav. Hai să scoatem una. Nu știu ce a zburat. A zburat ceva neverie. Trebuie mai multă căldură. Așa. Bun, hai să ne uităm un pic la ea. Și să vedem cum arată. Dacă mai găsim. E aici. Bun. Vedem. Ce forward bias are aici. E cam mic voltage drop-ul. Dar eu zic să testăm să dacă merge. E mic comparat cu celălalt, vreau să zic, care l-am măsurat. Bun. O punem aici lângă. Și vreau să ne uităm la alta, cum este poziționată. Ok. Așa, bun. Atunci o punem așa. Oare voi vedeți ceva? Așa. Voi pune un pic de flux, nu mult. Bun, și hai să încercăm să o lipim fără aer cald. E un pic cam greu, nu trebuia să fac asta. Bun, și cred că e un pic cam prea mare dioda mea. Ioi. E un pic prea măricică. Oare pot să-mi mai strâng picioarele? Da, nu pot să lipesc, că e prea mare. Bun, hai să caut alta. Nu-i problemă. Revenim. Plăcile astea donatoare. Ai mare. Asta SMD. Mă rog, 9 picioare. Nu știu aia dacă este diodă sau nu. Asta mică de aici, ia să vedem. Oare este diodă? Sincer, n-am idee. Să vedem ce se întâmplă dacă măsurăm. 0,2. Nimic. Bun, pare a fi diodă. Hai să scoatem asta. Asta pare a fi de aceeași mărime, de aceeași dimensiune. Ideal asta să nu pierdem. Și hai să vedem. Măsura 0,2. Invers. Nimica. Bun. Hai să vedem dacă ne descurcăm cu asta. Punem aici lângă. În speranța că nu zboară.
Asta o luăm la o parte, că nu-i ce trebuie. Acum dacă e plină de flux, nu mai văd cum e marcată, așa vine. Bun. Bun, perfect. Curățim un pic. Excelent. Și acum un pic pe pauză să revin înapoi la locul cu camera de sus. Bun, am revenit aici și să vedem. Îmi trebuie partea de jos. Bun, stați să punem switch-ul înapoi. Cum vine? Așa. Bun, switch-ul a venit aici. Și ne trebuie partea de jos, pentru că e electronica. Și conexiunile. Asta are vreo șmecherie? Nu cred, așa-i? Nu. Așa. Introdus și mai avem aici un flex mic. Cred că mai bine îl băgăm asta prima dată, că e mai aiurea. Da, cred că a intrat ok. Bun. Sperăm că este ok. Așa, și hai să luăm mufa. Să conectăm USB-ul. Bun. S-au aprins toate cele. Mergem la desktop. Bun, avem desktop și top. Bun. Hai să vedem. Spațiu. Dă-ne un spațiu, te rog. Yes. Și este rezolvat. Bun. Excelent. Nu, ați văzut că nu a fost așa greu. Bun, hai să le punem toate la oaltă. Nu știu ce s-a întâmplat cu dioda, era și crăpată un pic, poate. E o zonă mai fragilă aici, în partea asta. Habar n-am. Punem tastele înapoi. F3, F3, F2, F1, Escape. Bun. Și acum cred că putem să-i punem căpăcelul ăsta. Ok. Acum n-am testat chestia asta, nu știu cum funcționează, dar ne uităm după. Punem și tasta spațiu. Am pus-o invers. Mie mi se putea întâmpla așa ceva. Da, cred că așa e ok. Sau invers? Nu, așa cred că e. Dumnezeu știe. Întoarce el dacă trebuie altfel. Așa și ne apucăm de șurubele. Nu sunt multe, vreo 500. Șurubelnițele Vera care costă o cârcă de bani.
nu sunt magnetice, de la n-ai văzut. Am vrut să le dau un feedback de căcat. Efectiv e enervant. Ai șurubelnițe magnetice și dai o robă de bani pe avioane și te aștepți la cine știe ce. Așa. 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 Și... niciunul. Mai la ce tună. Vremea super nasoală. Bun, astea sunt puse toate bine. Chestia asta, nu știu ce face. Bun, și mai avem tabla asta magnetică, care vine așa. Și căpăcelul ăsta magnetic. Ce mă sperie chestia asta, nu înțeleg de ce au făcut așa. Dar în fine, căpăcelul vine aici așa. Bun, hai să mai conectăm o dată. Nu e rea, e faină tastatura. Nu pot să-i bag de vină, eu nu sunt fan gaming, nu sunt cu RGB-uri. Bun, o lăsăm un pic așa. Fiindcă voi folosi pentru thumbnail-ul de la video chestia asta. Bun. Așa, hai să ne uităm acum iarăși desktop și top. Bun, să ne asigur. Hai să vedem ce face asta. Da, uite că îmi modifică volumul, vedeți? Deci merge. Dacă apăs să-l punem pe mute, super tare. Spațiu, avem grozav. Da, totul funcționează bine. Foarte interesantă tastatura. Totuși o prefer pe mea. Are... e la fel de clicky, dar pare altă calitate la taste. A mea este un Nufi R75. Nufi R75. Da, este mai low profile. Astea sunt taste full height. Da? E și o tastatură ciudată. E cu... asta suedeză, oare? Habar n-am. Bun. Păi, ce să zic, cam asta a fost. Speram să fie mai lungă, să fac și eu mai mulți bani. Da, asta este. Ne vedem data viitoare. Sper că v-a plăcut. Dați-mi un like, subscribe dacă n-ați făcut-o și succes, pa!